Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou minunat episod de Pixel Gun 3D. Poate azi reușit să cumpărăm arcul. Să-l măul de aici. E mov cu pete albe. Eu zic că mi-ai dat în cap. Și încă dacă vă place să apăsați butonul de like și voi continua. Voi juca pe bucătărie. Da. Vezi cum a bătut Antonio? Vezi să lași pe prietenul tău bătut? Taci, Antonio. Ți-mi vezi și-ai făcut la mai să duc pixelul în 3D, dar din cauza că n-am baterie. Vreau să-ți bat, dar nu ne lăsa mama, înțelegi? Păi băgai aici, pur gata. Și apăsați butonul de like dacă vă place foarte mult. Ui, Matias. Cum mi s-a părut mie? Nu, nu e atât de făcut. Ce? What? Cine a zis? Bunic. Te râzi cumva de mine? Nu! Ok. Cred că am cam alucinații. La. Acum vezi cu tableta. Nu vezi naiba cine-i? What the fuck? Și că dispărut ca prin magie. Nu este să bat? Nici. Bă, ia spune. Asta te am. Whip! Păi, cum să mă uit la tele dacă nu te văd? Lacti spune numai. Ia te arăt. Hello! Bate-l, bate-l, vârșul bate-l. Bate-l pe tine, așa pe tine. Bun. Și pom, unul acolo. Văd dacă pot. Opa! Fai de prietenul meu, o lea pe noi pe la fel. Și pom! Și m-a aruncat. A, și am uitat să vă spun că am uitat pistolul gigant. Și uite glonțele. Granat kill. Ii, varta. Pepene, mult pepene. Ui, gelatină! The fuck? Care trage? Plus 37, am jucat bine? Hai să vedem. Am uitat că mai gelatină aici. La... What the fuck, ce e asta? Ai, gheață. George, lasă ușa deschis. Vine cald. Închide-o că eu filmez. Păi du-te în sufragerie. Adică du-te în acolo. Da, eu filmez acum. Adică mă uite că... Dacă te mai pleci să dai mie. Nu știu ce, dar uneori cu asta poate vezi și dispar ca prin magie. Și pom una în tine. Și pom încă o dată una în tine. Și pom. Deci indiferent. Și dacă te sinucid, căzând pe podea, nu vor da puncte în echipa adversă. Da. Asta că sunt siguranță. Ei. Să vă gând prietenește, da? Ne-ați zis și mie. Am vrea să băgăm și mai bine, da? Mă. Trebuie să te-am părărat, mă. Te mai părăt curat. Înțeles? Nu înainte, hai. Nu a citit. Îl am mai pe George Pica pe aia, atât ai. George, mergi cu mine cu Hristos a înviat? Da, că vreau gelatina. Ce nu mergi? Am uitat de asta, am uitat. Ce nu mai mergi cu mine? Să fie clar.
Am uitat de la treabă. A, da, de la tablet. Știi ce faci tu, Sofie? Să fie clar. Ai înțeles? Mai ce Sofie, mai lasă-mă în pace. N-am citit, da. What the fuck? Găto. Bine. Fac mai mult. Momentan nu e niciun advers pe mapă. Pare că fac mai mult. Păi ei! Bine, nu se pune bani. Boing, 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 boing. Nici la tine pe jos. What the fuck? La mine, nici la tine pe jos. What? Bine, practic nu poți să duci pe gelatina cea de jos. În jos. Mori! What the fuck? Bă, da, mai E un singur rău. Plus 15 am zicat așa bine. Să vedem dacă reușim să facem, adică să luăm, să cumpărăm arcul. Momentan avem un singur, what the fuck? Momentan avem un singur advers. N-avem foarte mulți. Hai să mai văd, avem mai mulți. Cum acolo? Toți doi! Pare că fac mai mult. Mă mult cu sniperul lui nesimțit. Adică suntem 3 la 3. Și pom! Chiar că te-am văzut că te lasă prostește. Că am uitat să primim bani și ne putem lua să vrem. Băi, băgă-nea, spune. George, uite dacă lasă ușa deschisă. Filmez! La nimico! Doamne, de la Niciodată să nu vă dați în focul ăsta că moriți. Muriți instant. Care de la tine asta e... What the fuck? M-a aruncat direct. M-a aruncat direct în... M-a aruncat direct în perete. Ciment. M-a aruncat direct în perete. Voi ați văzut? Drăguț. Drăguț cu gelatina că te aruncă până aici. Nici pe ăla. Deci că nu te-am văzut.
Revenge. What? Nu l-a spawnat pe ăla. Ciuciu, direct aici. Bun, reload. Mort. Ah, o tras cineva. Ai de capul meu. Tărătata, tărătata, tărătata. Ori în 2. M-am urât în aer. Plus 20 am jucat așa de bine. Poate mai joc puțin și încheie episodul. Ce? Mai joc puțin și încheie episodul. 15 coins. Mai avem puțin și putem să cumpărăm arcul. Cu costă 70. Dar nu ți-ai ce pe cum să te luat. Nu mi l-am luat. Nu mi l-am luat. Oh my goodness. Nu ca. Ah! Un singur trage o singură tată și te omor. Nu am probleme mari. Ah! Cum dracule omoră pe amândoi în același timp? Cum n-ai voi omorât pe amândoi în același timp? Ciu! Granada. Prost. Hei, căprioară! Fuck. Salt. Salt. Mă dă pusesc aici. Fuck. De ce ăla e bossul bossilor? Cine? Unul care dă un singur glonț cu arma lui și te omoară din prima. Mor, bă, de aici, pleacă. O reușesc să-l omor cu asta, cu flaregun-ul. Dacă-l vă trag în el. Hello! Hello! Care-i treaba? Hello! Bye, bye! Bye, bye! Hello! Hello! Bye, bye! Bye, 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 bye! Pen pineapple, apple, pana mea. Bine, voi încheie episodul și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și nu ne vedem data viitoare. Dacă vreți să știți, eu închei episoadele mereu când sunt la 14 sau mai puțin de 14, pentru că nu le pot posta. Și cum am spus, ne vedem data viitoare. Pa, pa!